Astăzi vă vom prezenta un tutorial despre cum vă puteți comanda materialele didactice de pe pagina online a librăriei, dar nu înainte de a face o mică descriere a acesteia. Începând cu anul 2013, Librăria Universității își desfășoară activitatea de vânzare de materiale didactice și științifice. În prezent, cărțile se pot achiziționa on-site de la librăria UMFST, cu sediul în clădirea University Press, dar și online, la adresa librărie.umfst.ro, inaugurată în anul 2014. Pe parcursul anului 2015, librăria a început să comercializeze și produse promoționale ale universității, personalizate cu ocazia evenimentului UMF 70. Odată cu reorganizarea librăriei și a planurilor de evoluție ale universității, din anul 2016 a fost creat shop-ul universității, unde se comercializează vestimentație personalizată și produse de colecție. Magazinul online poate fi accesat la adresa shop.umfst.ro. Ulterior, librăria a fost supusă unor lucrări de reabilitare și de modernizare a mobilierului. S-a dorit introducerea unui concept nou, astfel s-a concretizat conceptul Open Library sub denumirea Coffee, Tea and Books UMF Store, deschis oficial în luna decembrie 2018, cu spațiul deschis între bufetul universității și zona de librărie. Doritorii au astfel posibilitatea lecturării cărților în locurile special amenajate, precum și posibilitatea de a vizualiza sau achiziționa produsele din shop. UMF Store pune spre vânzare în momentul de față, pe lângă produsele de colecție, suveniruri și categoria de costume medicale și tricouri, hanorace, birotică, instrumente de scris, accesorii de birou, produse Horeca. În urma analizelor care se fac în mod frecvent și a feedback-ului vostru, magazinul are în plan continua dezvoltare, ca și contribuție la identitatea vizuală și creșterea vizibilității universității. Site-ul librăriei, în scopul comercializării materialelor didactice și științifice, este configurat pentru achiziția de cărți cu ISBN și, separat, cursurile dedicate studenților fără ISBN, exclusiv prin contul de precomandă. Pe această cale, vă reamintim informarea transmisă, și anume că începând cu 15 noiembrie 2019, materialele didactice, cursuri fără ISBN, vor fi regăsite doar în contul dumneavoastră de precomenzi. Prin urmare, pentru a putea realiza comenzi online de cursuri, veți avea nevoie de contul dumneavoastră de precomandă. În cazul în care nu dispuneți de un astfel de cont sau întâmpinați probleme de logare, vă rugăm să ne transmiteți un e-mail la adresa librărie@umfst.ro cu numele complet, CNP-ul, programul și anul de studiu, adresa de e-mail și un telefon de contact, specificând la subiectul mailului cont inexistent sau inactiv. Haideți să exemplificăm mai întâi ce înseamnă carte cu ISBN și fără ISBN. Carte cu ISBN. Sigla editurii University Press pe copertă indică faptul că această carte este cu ISBN. Curs, fără ISBN. Lipsa siglei editurii de pe copertă indică faptul că acesta este un material didactic fără ISBN. Este simplu! Vă puteți cumpăra toate materialele din fața calculatorului sau a telefonului online sau puteți să ne vizitați personal. În urma unei comenzi lansate la librărie, cărțile pot fi ridicate în maxim 2 zile lucrătoare. Vom începe cu exemplificarea achiziției de carte cu ISBN, accesarea site-ului librăriei și anume librărie.umfst.ro. Cu un simplu click pe categoria Cărți, în stânga ecranului, regăsim cărțile cu ISBN. Mai sus, în câmpul Căutare, putem introduce o parte din titlul cărții. Spre exemplu, microbiologie. Observăm că rezultă mai multe tilduri din această categorie. Să presupunem că optăm pentru microbiologie medicală și alimentară. Click pe carte.
Putem alege să achiziționăm mai multe exemplare, prin urmare vom alege să punem în coș 2. Clic pe Adăugare coș. În partea de sus a ecranului, coșul nostru de cumpărături figurează deja cu elementele încărcate. Dacă nu mai dorim să achiziționăm și alte cărți, cu o direcționare a mouse-ului pe acesta, putem să îl vizualizăm sau să finalizăm comanda. În cazul cumpărăturilor de cărți de pe pagina librăriei, nu este imperios necesar crearea unui cont, deci puteți să completați la fiecare achiziție, conform formularului de pe ecran, datele uzuale unei comenzi online, informațiile de facturare, metoda de expediere sau de plată. Ca metodă de expediere aveți două variante: ridicarea personală de la librărie, care nu implică niciun fel de cost, sau prin curier cu livrare la domiciliu. Taxa aplicată în momentul de față este 25 de lei. Ca și metodă de plată, puteți opta pentru plata online securizată prin card de debit sau de credit sau plata la ramburs la livrare în numerar curierului. După aceste opțiuni, puteți da click pe Plasează comanda. În urma acestea, veți primi un mail de confirmare la adresa de e-mail declarată și totodată veți fi contactat telefonic de către un angajat al librăriei pentru a stabili termenul de livrare sau expediție. Acum, haideți să exemplificăm achiziția de materiale didactice fără ISBN, accesând site-ul librăriei și din partea stângă a meniului, categoria Cursuri pentru studenți precomenzi sau accesând linkul direct precomenzi.umfst.ro. Ce este un cont de precomandă? Este un cont destinat exclusiv studenților Universității de Medicină, Farmacie, Științe și Tehnologie George Emil Palade din Târgu Mureș, unde se regăsesc materialele didactice obligatorii și opționale recomandate pentru studiu, personalizate pentru fiecare an, linie de predare și program de studii în parte. Așadar, dacă studentul de Medicină Generală, anul 1, linia de predare limba engleză, va accesa contul personal de precomandă, va regăsi ca și recomandare strict materialele necesare acestui an de studiu și își va putea comanda online materialele de care are nevoie în anul universitar curent. Atragem atenția că, în contul de precomandă, în bibliografia obligatorie, se pot regăsi și cărți cu ISBN, nu doar cursuri. Dar, ceea ce este important de reținut este faptul că manualele fără ISBN nu sunt disponibile vânzării pe pagina librăriei publicului larg. Ce trebuie să faceți? Dacă nu ați făcut-o până acum, este necesar să vă creați un cont în acest sens. Primul pas. Trebuie să vă activați contul pe platforma de precomandă. Accesul se face la linkul precomenzi.umfst.ro utilizând CNP-ul și data nașterii în format an, cratimă lună, cratimă zi. După activarea contului, sistemul vă recomandă setarea unei parole. Acum, va trebui doar să vă logați cu adresa de e-mail și parola stabilită de voi. La accesarea contului de precomandă se pot vizualiza materialele didactice recomandate. Ca și la pasul anterior, produsele pot fi adăugate în coș. Atenție însă, în cazul precomenzilor, nu se poate efectua plata online sau livrarea la domiciliu. Cursurile vor fi ridicate de la sediul librăriei și se vor achita cash. Dacă doriți să cumpărați cursuri care nu se regăsesc în contul dumneavoastră de precomandă, din alți ani de studiu sau specializări, vă rugăm să vă adresați persoanei responsabile din cadrul librăriei. Vă așteptăm cu mare drag!